Poartă ie tradițională, indiferent dacă e la serviciu sau acasă. E dependentă de sarmale și salata de vinete. Ea este Yvette, o tânără suedeză îndrăgostită iremediabil de țara noastră. Noroc! And in Swedish? Skål! Skål. Skål! Noroc. Skål! La un pahar de vorbă și o farfurie cu bucate tradiționale bucovinene. Așa am întâlnit-o pe Yvette. Împletește însă utilul cu plăcutul. Este în vacanță, dar se și documentează pentru a scrie o carte despre țara noastră. Ar fi a doua. For 1.5 years now, I've been here 11 times. And I've been visiting places, and I've been as well writing a book, which the manuscript is finished now. A book about Romania. Yes. Which is called? A Window to My Soul. Oricine o va citi se poate regăsi în ea. Așa se mândrește suedeza când vorbește despre rândurile așternute de-a lungul anilor, despre colțul acesta de Europa. I was curious about Bukovina. It's been on my dream list. I wanted to see Bukovina. I saw it a lot on pictures, and I was just curious about the beauty and about all the traditions that were here, and I was also very curious about going skiing here. Asta o spune cineva care vine chiar din cel mai nordic punct al Suediei și care a învățat să-și pună schiurile imediat ce a făcut primii pași. When I came here the first time, I thought, wow, why doesn't the world know about this? But I'm sort of reminding myself, what are the true values? Yvette este cu siguranță unul dintre cei mai buni ambasadori neoficiali ai țării noastre pe tărâm scandinav. Romania has a lot of things to give to the Western world with regards to kindness, to keeping traditions alive, to respect, with the respect of people, with respect to each other, and just this gentleness that I experience when I'm here. Iar asta se întâmplă de ceva ani. Prima dată Yvette a pășit pe pământ românesc în perioada comunismului, prin 85. I was only 13 years old. I came with my parents and my grandparents. Where did you go? We went to Mamaia. We were tourists, and we went there just for a summer holiday. La mare, la ieri și la soare, aici vise din voie și noi rime găsești. A păstrat chiar și o amintire de atunci, ba și-a făcut și un prieten. I had a pen friend who I wrote to for 20 years, and him growing up in Ceausescu's communism days, and me growing up in open Scandinavia. It was two completely different worlds. And mentalities. Exactly, and for me, I learned a lot about appreciation of growing up in a democracy where there were freedom of speech at the age of 13 years old. My friends didn't even think about it. A redescoperit România după multă vreme, în 2011, dar s-a îndrăgostit total. In 2011 I came to Bucharest, and I also went back because I wanted to see Mamaia, and I wanted to see the hotel where I was. So we went to Bucharest and to the seaside, and we also went to Brașov. And Mamaia was different. Yeah, it was completely different. In a good way. Yeah, in a good way. But I was only there for a day, you know, so I can't say so much about it. We went also to Sighișoara, which is a very beautiful city. Fantastic. Yes, the architecture, the colors, the atmosphere, and going inside the medieval city. Yes, city, yeah. It's amazing. Uimitoare este și stăruința cu care Yvette se întoarce acum în România. Își aduce de fiecare dată copiii, le arată țara. Vrea să învețe, spune ea, adevăratele valori, începând cu cele mai simple. I love the cheese. Yeah. And I felt so lucky today that I could be part of the cheese making this morning. Nimic din ce descoperă aici nu ține pentru ea. Impresii, fotografii, toate sunt strânse în cartea sa, dar ajung instant și pe rețelele de socializare. I have a Facebook page and I have a blog. Yeah. And the Facebook page, I must say, is more alive than the blog.
The blog, I write a little bit more longer articles. The Facebook page, I try to keep alive every day. And more pictures, maybe. Exactly, yes. Așa că de pe masă nu-i lipsește lui Ivet, pe lângă bucatele tradiționale românești, laptopul. Tot ce face, simte și împarte cu cei dragi. La fel e și cu purtatul iilor, cu sute manual, cu care defilează la fel de mândră, ba pe ulițele cine știe cărui cătun, ba pe bulevardele din Stockholm, în cinstea României. Noroc! And in Swedish? Skål! Skål. Skål! Noroc. Skål!